Da, mă. Vă dați pe partea dreaptă a mea. Ca să vezi mai bine. De altceva, dacă aveți vizibilitate să vă trăiați, să vă trăiați. Bună, puiul meu frumos! Gata să vă trăiați? Ce mică ești, puica mea! Nu. Nu mai dăm în brațe, gata. Vă dau în brațe dacă aveți halat și... Ești cea mai frumoasă păpușică. Frumusețe. Româncă? Doamne Iisus te binecuvânteze. Nu seamănă cu noi. Are gura lui mami, năsucul lui mami. Am văzut-o? Da? Gata, tata, e păpușă. E foame! E mâncăcioasă! Hai după fata cu și păpușă. Seamănă cu frax.